pare că oameni nu sunt mulțumiți. Dacii sunt supărați. Trăiți cu o luptă. Trăiți cu o ceasă între romani și daci. Centurionul protejează pe creatorul roman și se retrage. Se retrage rușinos în fața dacilor. Vecinul au reușit o înțelegere. Dacii sunt pregătiți. Astăzi vor lupta pentru pământul lor, pentru familiile lor, pentru copiilor, pentru dacilor. Romanii nu sunt intimidați. Au de gând să cucerească acest pământ. Dar ei vor înfrunta astăzi pe daci. Nu au nicio șansă cu săgeți sau cu lănci. Romanii au o formație de luptă impenetrabilă. Romanii atacă! Dacii se luptă cu ei! Toți sunt egali! Nu știu cine va câștiga! Linia romană nu pare a fi luptă, nu pare a fi scruginată, dar dacii nu se lasă. În valul dacii atacă. E momentul lor și vor lupta pentru el. Lupta continuă. Romanii se retrag încet, încet. Pas cu pas. Dau înapoi. Astfel nu vor cuceri pământ dacii.